Bun găsit, dragi telespectatori, o nouă ediție a emisiunii Lumina Creștinului. Sunt preotul Cornel Cadar, mă bucur să vă salut și astăzi. Deja ați intuit de la început despre ce vom vorbi astăzi, despre tineri, pastorația tinerilor, ce activități au mai desfășurat și în centrul atenției, evident, stă o întâlnire națională de tineret de data aceasta. A mai fost o ediție în care am discutat despre o întâlnire la nivel de dieceză. De data aceasta, astăzi discutăm despre întâlnirea națională a tinerilor de la Satul Mare. Mai întâi vă prezint invitații și le spun bun venit, bine ați venit în emisiune, Părinte Felix Roca, de la Oficiul pentru Pastorația Tinerilor. Bine v-am găsit, vă mulțumesc pentru această nouă invitație. Bun găsit, tinerei Teofana Simon, participantă la întâlnirea de la Satul Mare. Bine v-am găsit și îmi pare bine să fiu alături de dumneavoastră astăzi. Și bun găsit și Ralucăi Cocuț, care a participat la Satul Mare în calitate de voluntar. Bună regăsire! Mă bucur să fiu din nou aici la dumneavoastră. Vă propun la început să, pentru a intra în atmosfera de la Satul Mare, în acea atmosferă a întâlnirii de tineret cu tinerii din mai multe eparhii și dieceze romano-catolice și greco-catolice, să urmărim un filmuleț realizat într-una dintre zile. Acel om învinge această frică care ascultă cuvântul lui Dumnezeu și care se întâlnește cu el regulat în rugăciune. Și aici, din nou, am încercat să fiu cât mai practic, cum putem să ne rugăm astfel ca acolo să fie adevărate roade. Deoarece am vrut să mă apropiu mai mult de Dumnezeu și să cunosc mai multe persoane. Aici am reușit să îmi depășesc fricile și să vorbesc în public. Nu vă temeți, pentru că voi ați găsit multă trecere înaintea lui Dumnezeu și să aveți curaj în toate alegerile pe care le faceți în viață. Ne-am întors în studio, vorbim despre tineri, despre prezența lor în biserică, despre modul în care își trăiesc credința și luăm în centrul atenției
întâlnirea tinerilor de la Satul Mare. Am văzut deja în filmuleț tineri, episcopi, preoți, în rugăciune, în momente de relaxare, de cântare. Părinte Felix, de ce s-a ales Satul Mare? În ce a constat această întâlnire? Vorbim despre o întâlnire națională, deci la această întâlnire participă tineri din toate diecezele romano-catolice și eparhiile greco-catolice, deci este efectiv o întâlnire în care participații sunt din toate colțurile țării și această întâlnire are loc odată la 3 ani. Încercăm să organizăm această întâlnire. Această întâlnire are loc pe rând cam în toate diecezele și eparhiile greco-catolice. De fapt, de când se organizează această întâlnire, 1991-1992, a cam trecut prin toate diecezele și eparhiile greco-catolice și deja începem să reluăm în funcție de disponibilitatea acestor dieceze, astfel încât evenimentul să poată să cuprindă prezența tinerilor din toate colțurile țării. Deci, Satul Mare i-a venit rândul și cu această dorință pe care au avut-o să organizeze o astfel de întâlnire în acest an. Vorbim de o întâlnire care a avut loc între 25 și 29 iulie 2018. Exact. Ați spus că se face cu rândul, nu fiecare dieceză. A fost și rândul cândva al Iașului? Trebuie să spunem că Iașul a inițiat aceste întâlniri la nivel național și Preasfinția voastră știți foarte bine lucrurile acestea. Chiar în anii 1991-1992 s-au pus bazele acestor întâlniri. Au fost câteva ediții care au debutat cu acest eveniment, după care ultima ediție în 2012 s-a organizat aici la Iași în anul 2012, o ediție cu adevărat națională, că au participat aproape 2000 de tineri din întreaga țară. Și la Satul Mare, de câți tineri vorbim? La Satul Mare, participanți au fost 1200 înscriși, plus tinerii voluntari, tinerii din Satul Mare, 1300 și ceva. Un număr mai redus, vă spuneam înainte că suntem obișnuiți la această întâlnire cu număr de 2000 și ceva de tineri. La ediția precedentă de la Cluj-Napoca au participat 2200 de tineri. Un număr mai restrâns, deoarece din motive logistice nu am avut prea multe locuri de cazare. Satul Mare nu este un oraș universitar, atunci ne-am folosit de internatele liceilor. Cu toate acestea, mulți tineri au stat și în săl de sport, dar nu a fost acest lucru o problemă. Au participat la acest eveniment, e adevărat, într-un număr mai redus. 1200 de tineri din exact. Cele 6 dieceze romano-catolice și 6 eparhii greco-catolice. Din dieceza de Iași, câți au fost? Dacă i-am numărat bine, au fost aproape 220 de participanți plus 10 voluntari, plus alți tineri, sunt foarte mulți care, de exemplu, studiază la Cluj, au mers cu grupuri de la Cluj, deci numărul tinerilor din Moldova a fost mult mai mare decât am reușit noi să-l înregistrăm. Între timp vor derula și imagini, fotografii de la această întâlnire de la Satul Mare. Colegii mei din studio le vor pune ca să le vedem. Aș vrea să mă îndrept spre voi, spre participanții tineri la această întâlnire națională. Care au fost motivele? De ce ați participat la o asemenea întâlnire? Să străbateți o distanță de aici până la Satul Mare, totuși e ceva de mers. Ce v-a motivat? Eu am participat și la NTC la Cluj și mi s-a părut o activitate pentru tinerii catolici, greco-catolici, la care nu ar trebui să lipsească. Pentru că acolo te descoperi pe tine, îți descoperi credința și în același timp cunoști persoane noi, te reîntâlnești cu oameni din alte părți cu care nu te-ai văzut de la NTC-ul trecut și de ce nu poți avea experiențe noi. Luca, tu la câte întâlniri ai participat? Naționale? Eu am început să particip la întâlnirile naționale, începând cu întâlnirea de la Iași din 2012, când am fost și voluntar. Ce te-a determinat, ce te-a motivat să participi la Satul Mare? Pentru mine este impresionant ce se întâmplă la întâlnirile acestea, pentru că din nimic se creează niște legături foarte puternice între tineri care se văd pentru prima oară, care experimentează pentru prima oară poate ceva împreună și care investesc în această prietenie mult timp după ce întâlnirile naționale se încheie. Și cred că ăsta este cel mai mare câștig al întâlnirilor naționale, la care cu drag particip de fiecare dată. Tu ai participat, ai mers, ai plecat din Iași și ai mers cu un grup. Cum ai ajuns acolo? Am plecat cu un grup din Iași.
Iar pe drum ne-am întâlnit cu grupul din Roman și satele de lângă Roman. Am avut un greu lung, un drum lung, dar pentru că am fost împreună, timpul a trecut mai repede și așa am cunoscut și persoane din Roman pe care nu le știam. Și când mergi un grup unit și este altfel atmosfera, te poți implica altfel în activități. Și acolo ai ajuns, unde ai fost cazată? Într-o sală de sport. Deși poate inițial a sunat așa puțin ciudat, acum îmi dau seama că dacă n-aș fi stat acolo, probabil nu aș fi avut atâtea legături cu celelalte persoane din sala de sport. Eram ca o familie, pentru că dacă aveam nevoie de ceva, indiferent că cunoșteam acea persoană sau nu, ceream... Era... Și ai cunoscut tineri din mai multe zone. Din care zone ai cunoscut tineri? Am cunoscut tineri și din Cluj, am cunoscut tineri și din București, din toată țara. Tu ai participat în calitate de voluntar. Asta înseamnă că ai plecat înainte sau cum ai făcut? Anul acesta eu am susținut foarte mult organizarea la nivel diecezan a grupului din dieceza de Iași. Am plecat puțin mai devreme decât ceilalți participanți, dar am încercat să particip acolo la tot programul ca un participant obișnuit. Ce te-a impresionat mai mult din această întâlnire? Cel și cel mai mult mi-a plăcut seara de reconciliere, seara în care am avut o celebrare penitențială, care pe mine m-a atins profund, pentru că mi-a plăcut foarte mult atmosfera care s-a creat acolo. Faptul că tinerii au simțit nevoia puternică să meargă, să se spovedească și să înceapă această întâlnire cu sufletul curat și cu o conștiință bună, și faptul că preoții care au stat la spovadă, întâi s-au spovedit ei. Asta pentru mine a fost un exemplu pe care n-aș ști cum să-l descriu în cuvinte, dar impresionant. Pe tine ce te-a impresionat din această întâlnire de la Satul Mare? Toată atmosfera și modul în care tinerii din ziua de azi reușesc să se unească pentru credință, pentru a descoperi bucuria care se află în sacramentul, efectiv în biserică, în modul de a fi creștin. Tinerii din generația ta mai merg azi la liturghie? Am fost surprins, impresionată să aflu că o mare parte din tinerii din toată România chiar merg duminica la biserică și fac parte din tot felul de grupuri organizate la nivelul bisericii, chiar dacă se spune că noi suntem mai cu tehnologia, mai prinși în alte activități. Nu pot spune clar că tinerii nu și-au pierdut credința și nu cred că nu vor pierde. Venim la programul de la Satul Mare, părinte. Au fost mai multe zile. În ce a constat în general programul? În primul rând, se specifica înainte, noi am încercat să creăm un parcurs spiritual, un drum spiritual. În prima seară a avut loc această celebrare penitențială, o celebrare în care am încercat să-i ajutăm pe tineri să intre în adâncul sufletului lor, să se împace cu rănile, cu durerile, cu suferințele din viața lor, să ceară iertare lui Dumnezeu, să ofere iertarea aproapelui dacă este cazul și să se și spovedească. Și de aceea se specifica înainte, foarte mulți tineri s-au spovedit și chiar preoți în fața tinerilor, bineînțeles nu de imagine, între ei s-au spovedit, pentru că e o valoare extraordinară aceea de a cere iertare lui Dumnezeu pentru propriile păcate. În a doua seară, după ce a fost această baie de curățare a sufletului, a fost un moment de celebrare, de adorație euharistică. L-am cinstit împreună cu toți tinerii pe Hristos în Sfânta Împărtășanie, în Sfânta Taină. Și sunt imagini foarte frumoase, impresionate, cum tinerii în genunchi, fie pe iarbă, fie pe calda rămâră, și o bucată de asfalt, stăteau în genunchi în fața lui Iisus prezent acolo. Și bineînțeles, după aceea, Sfânta Liturghie, în care toți tinerii împreună s-au bucurat de această sărbătoare. În fiecare zi, de dimineață până la aceste celebrări de seară, au fost zile foarte pline. În fiecare dimineață era micul dejun, rugăciunea de deschidere a zilei, rugăciunea de dimineață, momentele de cateheză, grupurile de discuție, bineînțeles prânzul. Apoi după amiază programe alternative cu diferite tematici și în fiecare seară înainte de cină era Sfânta Liturghie, după care bineînțeles urma cina și celelalte celebrări de care v-am pomenit înainte. Zile foarte, foarte intense. Deci înțeleg că o zi a fost consacrată penitenței, spovezii, mărturisirii păcatelor,
O altă zi a fost dedicată carității și o altă zi, știu eu, identității, sportului. Exact, în toate aceste zile au fost aceste programe care au vizat mai multe aspecte. V-am spus de acest drum spiritual, de acest itinerar, dar în fiecare după amiază au avut loc programe alternative, programe în care tinerii au și vizitat centre de caritate, au avut ocazia să facă unele fapte de caritate, să asculte conferințe, să asculte discuții pe unele tematici. Și o noutate, într-adevăr, a fost o noutate anul acesta, chiar în ziua de sâmbătă după amiază, a fost un timp dedicat sporturilor, a fost fotbal, a fost basket, dacă nu greșesc, alte sporturi. E prima oară când oferim și această posibilitate tinerilor. Sportul care îi unește mult pe tineri și un sport care ne face bine tuturor. Teofana, tu la ce program ai participat și care ți-au plăcut? Am fost la conferințe, am fost la jocurile în grup, în care toți tinerii au redevenit copii și în care am reușit să ne sincronizăm astfel încât să creăm o atmosferă cât mai frumoasă și cât mai plăcută. La conferințe, ce conferință ți-a plăcut? Au fost două conferințe, una despre dragoste, la care am participat, și încă o conferință despre familia creștină. Deci erau conferințe adresate vouă tinerilor. Cine le ținea aceste conferințe? Conferința despre dragoste a fost ținută de către un profesor psihiatru, iar cealaltă conferință nu știu, pentru că n-a fost prezentă. De tema întâlnirii, ce ne poți spune? Tema întâlnirii anul acesta a fost Nu te teme, Marie, pentru că ai aflat har la Dumnezeu. Eu cred că această temă a fost o invitație pentru noi tinerii să aflăm și noi acest har. De altfel, tema aceasta a fost prezentă în tot anul 2018, valabilă pentru tineri, ca aceeași temă a fost și la întâlnirea de la Săboaia, Nu te teme, Marie, că ți-ai aflat har la Dumnezeu. Tu la ce program ai participat, Raluca? Am participat și eu, ca și Teofana, în special la activitățile în grup, care s-au desfășurat în parc, în locul central al evenimentului, dar am mai participat și la vizionarea unui film care prezenta martiriul episcopilor greco-catolici. Și care a fost impresionant pentru mine să văd că sunt oameni care de-a lungul timpului și-au dat viața pentru credință și care trebuie să ne fie modele de trăire a credinței chiar în viața noastră, oricât de tineri am fi. Deci v-ați rugat, v-ați povedit, v-ați împărtășit, ați cântat, a fost și un imn al întâlnirii. Imnul, știi câteva versuri sau refrenul, Teofana? Încercăm să ne amintim. Harul pe care mi-l dăruiești îți pune speranță să ai și să crezi. Ești celul spre care ne îndreptăm. Noi împreună te așteptăm. Au reușit. Da. Deci un imn legat chiar de temă, de Maria. V-ați ocupat, părinte, de tinerii din dieceza de Iași. Ei au fost compacți, au stat împreună sau cum a fost acolo? Noi am pus să stea tot timpul împreună pentru că unul din obiectivele acestor întâlniri, cum a spus și Raluca, a spus și Teofana, este să cunoască și alți tineri. Nici în ceea ce privește deplasarea nu ne-am chinuit prea mult pentru că s-au suit în tren, cea mai mare parte dintre ei au mers cu trenul un drum lung, iar acolo, bineînțeles, au participat la programele, la evenimentele care au fost oferite de către organizatori. Bineînțeles, am coordonat acest grup și am coordonat și celelalte activități la nivel național. E de spus lucrul acesta că în momentul în care tinerii intră în atmosfera evenimentului, după aceea participă din toată inima, e adevărat, trebuie să facă alegeri, spunea și Teofana, trebuie să deschizi broșura întâlnirii să vezi la ce conferință poți să ajungi, nu poți să ajungi la toate. Sunt evenimente care se suprapun, sunt unele conferințe care se trăiesc și a doua zi și a treia zi, altele au o singură ediție. Deci tinerii s-au organizat pentru că am avut încredere în deciziile, în alegerile lor de a participa la acest eveniment și de a participa din toată inima. O temă așadar legată de Maria. Nu te teme, Marie, că ți-ai aflat har la Dumnezeu. Voi ce apreciați mai mult în viața Mariei? Mie cel mai mult îmi place că, deși era o adolescentă, a fost foarte curajoasă și a avut încredere în Dumnezeu și în ceea ce a încredințat Dumnezeu, deși mică, putem spune, nu avea cum să plănuiască de la început cum va îndeplini ea voința Domnului. Totuși s-a încredințat lui și cu
cu toată dăruirea a dus la bun sfârșit ceea ce a trebuit să facă, misiunea ei. Și asta pentru mine este, cred că, cel mai important lucru. Tu? Așa cum a spus și Raluca, Sfânta Fecioară Maria nu a renunțat niciodată să aibă încredere în puterea lui Dumnezeu și să știe că cineva are grijă de ea. Pentru că în zilele noastre există multe tentații prin care noi putem să ne îndepărtăm foarte ușor de biserică și să spunem, nu, Dumnezeu nu există, sau sunt persoane poate care încearcă să ne dea anumite motive să nu mai credem, dar dacă mă gândesc la Sfânta Fecioară Maria, cred că asta apreciez cel mai mult. Ce știm de următoarea întâlnire, Părinte Felix? Următoarea întâlnire peste 3 ani a fost încredințată Arhieparhiei Greco-Catolice de Alba Iuria și Făgăraș. În următoarea perioadă se va decide efectiv și orașul în care va avea loc. Noi sperăm din toată inima una din variante, spunem în exclusivitate la televiziune, una din variante ar fi Brașovul, este și Sibiul, dar noi dorim să avem această întâlnire la Brașov. În următoarea perioadă vom ști exact și orașul care va găzdui. Asta peste 3 ani? Peste 3 ani, da. Suntem la final de emisiune. Ați participat la Satul Mare, la întâlnirea tinerilor. V-ați întâlnit cu numeroși tineri din diverse zone. V-ați rugat cu ei, ați socializat cu ei. Cu ce rămânem din această întâlnire de la Satul Mare? Cu dorința de a participa din nou, deși 3 ani nu trec foarte repede, la următoarea ediție, pentru că atunci când participi la o întâlnire națională, te încarci cu foarte multă energie și cu foarte multă încredere și în același timp cu foarte multă nerăbdare. Rămâi cu prieteni cu care păstrezi legătura 3 ani de zile și vorbești în continuu despre cum va fi când vă veți vedea din nou. Rămâi cu multe trăiri frumoase, cu momente care îți îmbracă sufletul într-un mod care te ajută să rămâi la fel de energic și la fel de entuziast și la fel de aproape de biserică, așa cum ai fost în cele 4 sau 5 zile de întâlnire. Cu ce rămânem, Teofana? Eu abia aștept să merg peste 3 ani la următoarea întâlnire în ETC, pentru că după ce s-a terminat cea de la Cluj, îmi părea rău că s-a terminat și mă gândeam, oare cât mai este 3 ani, nu știu dacă o să rezist. Și cred că după această întâlnire sunt puțin schimbat în gândirea mea, în mentalitate. Te descoperi pur și simplu pe tine, vezi cât de aproape ești de biserică, cât timp e acordul lui Dumnezeu în fiecare zi. Deci după Cluj au trecut repede 3 ani și v-ați văzut la Satul Mare. Cu ce rămânem, Părinte Felix? Aș specifica un lucru. Această întâlnire a avut loc într-un an centenar. Întâlnirea aceasta a dovedit că tinerii sunt cei care pot să construiască comuniunea spirituală și unitatea la nivel național. Au fost prezenți tineri de limbă română, de limbă maghiară, de limbă croată, de limbă germană și așa mai departe. Și toți împreună, într-o unitate la nivel național, au preamărit pe Dumnezeu. Din multe lucruri mi-a rămas acest lucru. Tinerii pot să construiască viitorul în comuniune și în unitate. Vă mulțumesc mult pentru participarea la această emisiune. Vă mai aștept și cu altă ocazie ca să povestim despre viața tinerilor. Vă mulțumesc și dumneavoastră, dragi telespectatori. Am urmărit o ediție consacrată tinerilor. Am aflat că încă mai există tineri care sunt legați de Dumnezeu, de biserică, care mai iubesc întâlnirile de tineri pentru a se ruga și a cânta împreună. Vă dau întâlnire peste 2 săptămâni. La revedere!